Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Scorpion. Să vedem despre ce este vorba. Luna decembrie a debutat pentru voi cu o lună nouă în Săgetător pe zona casei a doua. Banii voștri, banii munciți de voi prin munca voastră proprie. Săgetătorul este semnul concluziilor și al expansiunii, iar o lună nouă vine cu venituri în plus, cu planuri noi de viitor în această zonă sau cu încredere, cu stimă de sine ridicată. Aici este în această perioadă și Mercur în retrogradare și s-ar putea să fi fost voi foarte confuzi. Pe de o parte, să aveți grijă la deciziile pe care le luați în această zonă financiară, pentru că Mercur este în retrogradare. Pe de altă parte, s-ar putea să vă ajute acest moment, pentru că lucrurile devin, poate pentru unii dintre voi, mai vizibile. Pe de o parte, s-ar putea să vă faceți niște planuri care în curând să nu fie neapărat realiste, iar pe de altă parte, pentru unii dintre voi s-ar putea să fie fix momentul oportun să vă faceți niște planuri, pentru că energia vă favorizează. Obiectiv vorbind, ar trebui în această perioadă să analizăm, iar când Mercur își reia mersul direct, să punem în aplicare ceea ce ne-am propus. Marte a retrogradat și el în semnul Leului pe zona casei a 10-a, aici la nivel de profesie. Asta mă face să mă gândesc la faptul că s-ar putea unii dintre voi să vreți să vă schimbați locul de muncă, profesia, sau există ceva provocări, poate cu autoritățile, niște plăți pe care trebuie să le faceți, sau niște lucruri pe care vreți să le puneți acum în practică, dar nu prea aveți încredere în voi înșivă. Marte este acțiunea, iar Leul este strălucirea. Ori nu aveți parte de vizibilitatea dorită, ori aveți ceva ce vă nemulțumește. Când vine vorba despre scena publică, despre menirea voastră, despre ceea ce ar trebui să faceți în această viață, sau profesia. Poate fi pentru unii dintre voi retragerea din activitatea muncii, poate fi pensionarea sau pot fi niște gânduri care vă încearcă acum în legătură cu schimbarea locului de muncă. Indicat ar fi să mai așteptați puțin. Pot fi și vești bune în cazul în care nu vă înțelegeți cu șeful sau cu șefa sau cu vreo autoritate anume, să fiți lăsați în pace cel puțin o perioadă. Neptun își reia în sfârșit mersul direct, pentru că a fost în retrogradare pe zona casei a 5-a în Pești. Aici voi aveți iubirea, romanța, relațiile de iubire, modul în care vă îndrăgostiți, copii, bucuria vieții, pasiunea și creativitatea. Peștii ne fac foarte visători, ne fac poeți, ne duc și către iluzii, dar ne duc și către conexiuni foarte spirituale și foarte profunde. Iar Neptun își reia mersul direct acum și ne dezvăluie dacă am fost prinși într-un fel de magie, într-un fel de fantezie, cade mirajul. Este și Saturn aici în Pești, tot pe zona casei a 5-a și vă aduce așa un fel de undă foarte realistă în perioada ce urmează, vă întoarceți cu picioarele pe pământ. Practic se traduce în felul următor. Dacă tu îți imaginezi și știi că este bun pentru tine, ești realist, responsabil și matur, poate deveni realitate. Puteți cunoaște pe cineva care să vină acum către voi sub o formă foarte realistă. Pentru unii dintre voi poate fi un fel de surpriză. Credeam că doar în bazme sau în filme se poate întâmpla așa ceva. Venus, zeița frumuseții și a iubirii, și începe tranzitul prin Vărsător, la voi în casa a 4-a. Casa mea, spațiul locativ, proprietățile mele, familia mea, trecutul meu, părinții. Vărsătorul este semnul egalității, este semnul rebeliunii, dar și al prieteniei, pe de o parte, egalitate, fraternitate, libertate. Venus aici vine cu forță magnetică, vă dă drepturi. Vă veți simți împuterniciți. Există un simț al egalității și al dreptății aici. Ori sunteți voi foarte justițiari, ori se echilibrează ceva, se corectează ceva. Intervine justiția divină din planurile subtile pentru ca voi, cel puțin în spațiul locativ, să aveți parte de mai multă liniște. Sigur că puteți atrage sub o formă foarte inventivă și foarte genială venituri. Fie venituri pasive, fie venituri din mediul online, fie apare o nevoie foarte atipică de a vă orienta către zona aceasta de criptomonede, de investiții la care înainte nu vă gândeați.
Pe de altă parte, poate fi ceva de genul intrăm într-o relație stabilă, dar s-ar putea unii dintre voi să stați fiecare în casa proprie. Sunt tot felul de lucruri atipice care se pot întâmpla, dar care sunt sub un efect foarte benefic, pentru că aici o avem pe Venus. Apoi, în sfârșit, Mercur iese din retrogradare pe zona banilor voștri, acolo unde avem stima de sine și parcă aveți mai multă putere, parcă vă simțiți mai liber să faceți niște lucruri sau vă pot crește chiar veniturile. Puteți primi niște bani pe care trebuia să îi primiți. Poate ați avut întârzieri la plată, poate ați avut niște fonduri blocate undeva sau sunt niște creșteri neașteptate de care puteți beneficia în perioada ce urmează. Sau acum puteți începe să negociați. Duceți niște negocieri care sigur că vă asigură un progres. Vine această perioadă cu niște beneficii. Avem parte și de luna plină din Gemeni din casa 8-a. Axa banilor pentru voi va fi activă în această perioadă și trageți niște concluzii. Casa 8-a vorbește despre datorii, taxe, impozite, asigurări de tot felul, intimitate, dar și resurse împărțite cu ceilalți sau banii partenerului. Iar aici se concluzionează ceva, încasezi ceva sau poate fi chiar o moștenire. Beneficiați de niște bani, poate din venituri pasive, poate aveți un fel de noroc pe care înainte nu l-ați avut. De asemenea, veți fi susținuți în perioada ce urmează să scăpați de niște frici, printr-o formă foarte logică. Este ceva foarte logic care iese la suprafață sau vedeți voi logic niște lucruri și asta vă ajută foarte mult. Soarele și începe și el tranzitul prin Capricorn, activează casa a treia, care înseamnă familie extinsă, comunitate, cartier, drumuri pe distanțe scurte, analiză, cercetare, modalitate de a gândi. Capricornul este exigent. Este foarte ordonat, foarte organizat și foarte matur, responsabil. Asta înseamnă că vă veți ocupa de niște lucruri foarte rațional sau faceți niște drumuri care țin de autorități, de structură, sau poate este vorba despre comunitatea din care faceți parte, cartierul în care locuiți. Cumva există aici niște provocări cu autoritățile, dar unde voi aveți un simț foarte justițiar, unde voi puteți interveni pentru că puteți ajuta atât pe voi înșivă cât și pe ceilalți. Ce este cel mai important din punctul meu de vedere în această lună este faptul că în Berbec își rea mersul direct Chiron, care este rana eternă pe zona casei a 6-a. Pe zona sănătății, a mentorilor, pe zona care ne vorbește despre echilibrul dintre locul de muncă și viața personală, acolo unde avem și animalele de companie, dar și dușmanii declarați. Iar de aici voi veți primi forță și putere. Berbecul este a fi, autenticitatea, independența din voi înșivă. Iar Chiron vă arată unde ați fost restricționați o lungă perioadă de timp. Poate de ce v-ați îmbolnăvit, pentru că nu ați putut acționa în voie într-o anumită direcție sau în programul vostru zilnic a existat un dezechilibru major într-o anumită privință. Poate pentru că aici, pe zona casei a treia, a fost destul de multă confuzie sau nu au fost lucrurile foarte clare, sau poate la voi în casă lucrurile au scăpat puțin de sub control, a fost așa un fel de, și pun ghilimelele de rigoare, anarhie, ceva s-a întâmplat. Însă vă puteți regenera. Chiron vă ajută să vă însănătoșiți prin a înțelege rana eternă la nivel emoțional și mental. Și veți vedea că dintr-o dată puteți acționa. Veți face niște lucruri foarte bune înspre beneficiul vostru, dar și pentru sănătatea voastră. Și nu în ultimul rând, spre sfârșit de lună, fix în prag de an nou, avem cea de-a doua lună nouă, Capricorn, pe zona casei a treia. Familie extinsă, frați mai mici, călătorii, cursuri, gânduri pe care le am acum, mentalitatea mea, dar și drumuri pe care poate le făceam anterior. Ceva se schimbă aici, este o lună nouă, sunt noi planuri, vreau să fac anumite lucruri, vreau să negociez niște lucruri, vreau să fac o achiziție, vreau să fac niște tranzacții. Sau poate fi vorba despre ceva ce începe, despre niște lucruri care se vor rostogoli într-o direcție optimistă și bună pentru voi. Negociem ceva, achităm niște datorii și ne iubim frumos. Cam așa este luna pentru voi. Să vedem ce ne spune și oracolul.
dorință, o dorință îndeplinită. Uite, o casă a treia și aici avem semnul racului. Marte va ajunge în anul ce urmează în rac. Asta înseamnă pe casa voastră a noua, credințele sau convingerile sau tot ce are legătură cu legea planului internațional. Gândirea rafinată și profundă. Dorințele voastre, dacă sunt foarte profunde și foarte rafinate, dacă vorbim aici despre empatie și iubire față de familie și față de aproape, vor fi foarte susținute să devină realitate. M-am gândit la un tramvai numit dorință, o călătorie pe care o puteți face sau ajungeți acolo unde trebuie. Curaj și numărul 13, o perioadă de transformare. Aici avem semnul balanței, unde avem nodul sud acum, relațiile cu ceilalți trec printr-o perioadă de transformare, se luminează ceva, iese adevărul la suprafață, vi se limpezește mintea, în claritate, se limpezește ceva și avem Fecioara aici, casa întâi, culoarea portocaliu, creativitate, ceva se naște. Începe ceva nou pentru voi. Acest sfârșit de an vă va aduce, să știți, de fapt un început. Să vedeți cu simț critic, analitic, niște lucruri, dar de la bază, de la origini. Nu totul este ceea ce pare, pentru că morcovul stă în pământ, noi vedem la suprafață doar frunzele. Uite, rădăcina stă în pământ, exact cum am menționat. Să ne conectăm cu pământul. Energie din pământ, sănătatea voastră, ați fost dezrădăcinați, ori ați fost temporar, sub o formă sau alta, pe drumuri și nu în casa voastră și asta v-a afectat, ori începe o perioadă în care faceți niște drumuri, dar asta vă ajută pe voi și pe zona de sănătate și în ceea ce privește veniturile voastre, banii voștri. Mai luăm o carte. Bucurie și încântare și din nou această culoare, portocaliu și soarele, vitalitate, sănătate, vă însănătoșiți. Dar trebuie să priviți totul diferit. Este o roată aici. Relațiile, planul financiar și emoțional. Știu că am întârziat, motivele, dacă nu sunt evidente, sunt obiective. Să vedem, pe zona relațiilor a mai apărut undeva așa. Avem eremitul 10 de bâte și soarele. Cei care sunteți singuri, aveți o șansă reală să vă întâlniți perechea, să întâlniți pe cineva potrivit vouă, nici bun, nici rău, pur și simplu cineva cu care să rezonați acum. Poate fi cineva din trecutul vostru sau poate fi cineva cu care la nivel spiritual aveți o conexiune strânsă. V-ați mai cunoscut cândva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici a existat un fel de război rece, un fel de conflict continuu. Toată lumea a tăcut și s-a consumat pe interior. Acea perioadă se încheie. Uite că a venit și vremea voastră, se schimbă ceva aici, ați găsit lumina, treceți de la o perioadă de întuneric la una de lumină. Vă lămuriți într-o anumită privință și trageți niște concluzii foarte realiste. Poate fi vorba și despre un bilanț, poate fi vorba și despre o concluzie, poate fi vorba și despre un proiect la care ați lucrat împreună cu partenerul vostru de viață. Ceva capătă sens. Este o concluzie și este o concluzie sănătoasă. Vă uitați la depărtare către ceva. Apare soarele. Se întâmplă un lucru care este satisfăcător, dacă nu chiar foarte bun pentru voi. Avem un cavaler de monede. Lucrurile se mișcă. Poate încet, dar se mișcă. O ofertă, ceva devine concret, ceva devine real și palpabil pe zona relațiilor. Avem diavolul. Aici este foarte multă plăcere, foarte multă pasiune sau poate fi codependență. Am depins unul de celălalt și asta n-a fost bine. Trebuie să analizăm puțin lucrurile. Sau poate fi vorba despre un manager, o manageră, despre o relație interzisă sub o formă sau alta.
care acum poate ieși în lumină. Se poate întâmpla ceva, vă puteți convinge de ceva, trageți o concluzie, vă eliberați de niște gânduri, de o durere. Poate fi vorba și despre planul financiar care poate a fost afectat. 7 de cupe. Foarte multe alegeri pe care le veți avea de făcut. Visați cu ochii deschiși la cineva. Sunteți ademeniți, hipnotizați de o anumită chestiune sau, în sfârșit, văd foarte clar, pentru că avem aici claritatea, ce am de făcut, lângă cine sunt, alături de cine trăiesc și îmi cer dreptul. Este un simț al dreptății. 7 de monede. O concluzie asupra unor lucruri cândva începute. Pentru voi vine luna decembrie cu revelații, să știți. Cu înțelepciune, dar și o capacitate extraordinară de a înțelege în sfârșit ceva. Avem un sicriu și numărul 19 al soarelui. Ceva se încheie. Îngrop ceva, lasă în urmă ceva. Niște vicii, voi, partenerul vostru de viață, o durere, voi, partenerul vostru de viață, o perioadă de singurătate, ceva toxic. Se poate elimina. Lipsa de claritate, codependența, poate fi și un contract de căsătorie care nu mai funcționează pentru că a devenit inutil să stați acolo. Inutil în sensul că este foarte mult consum de energie fizică și nu duce către nimic bun. S-a consumat ceva. Sau aici mai există varianta în care vă consumați de pasiune pe interior pentru cineva. Lucrurile se vor lămuri, dar încet, încet și sigur. Pe zona planului financiar, Cavalerul de spade, turnul și luna. Vedeți acolo unde am spus că Marte este în retrogradare pe zona casei a 10-a, dar și Mercur în retrogradare pe casa a 2-a. Sigur că aveți și luna plină. În casa a 8-a sunt niște cheltuieli sau niște lucruri. Poate este un simț, poate este ceva legat de menirea voastră, sunteți confuzi, vă displace ceva. Puteți avea parte de o surpriză de proporție. Pe de altă parte, sunt niște datorii karmice care s-au plătit, se plătesc și se închid. Poate fi vorba despre vești, lucruri care apar la locul vostru de muncă, care vă stresează. Nu vă stresați, este doar un loc de muncă și lucrurile se pot remedia mai ușor. Pot fi și niște plăți de care ați uitat. Se poate negocia. Cavalerul de spade negociază. Puteți trage pe cineva la răspundere. Luna. Aveți o teamă pe zona asta financiară. Uite, poate fi un loc de muncă care nu știți dacă este sigur sau nu știți ce să faceți de acum înainte. Să vă orientați către vărsător, către online, către tehnologie, criptomonede, tot ceea ce ține de această zonă. Judecata. Își revine ceva la normal. Și 7 de monede. Aveți puțină răbdare pentru că nu a fost în zadar. 6 de cupe. Își revine ceva la normal și veți fi din nou încântați. A fost doar o perioadă poate mai complicată pe zona aceasta financiară, dar vă reveniți. Vreți mai mulți bani sau vreți siguranță, vă reveniți. Lucrurile sunt confuze pentru toată lumea, nu doar pentru voi. Sau poate fi vorba despre următorul lucru. Dacă nu ați avut un loc de muncă, dacă nu aveți un loc de muncă, vă puteți găsi. Imediat ce începe noul an, vă puteți găsi. Familia. Casa a 4-a, de la voi din casa voastră, puteți lucra de la distanță, poate unii dintre voi, sau este un nou contract de muncă. Cineva și-a un angajament ferm aici, aveți parte de sprijin, de suport. Uite, o echipă, intrați într-un nou colectiv sau vă poate ajuta familia. Poate fi vorba și despre niște moșteniri, banii celorlalți, resurse împărțite, poate nu ați beneficiat în ultima perioadă de vizibilitate, de bani, cumva pe venituri pasive, lucrurile își revin. Vă sincronizați cu cineva, uite, un spirit de echipă, aveți nevoie de un colaborator, aveți nevoie de un partener, poate de afaceri sau de niște sfaturi. Voi veți avea tranzite, așa cum am spus, pe casa 6-a, unde l aveți pe Chiron, acum care își reia mersul direct.
Asta înseamnă mă poate ajuta cineva, îmi pot găsi un mentor, pot găsi sprijin sau informații pe care înainte nu le puteam accesa. O pot fi niște schimbări la locul de muncă care v-au supărat, dar veți trece peste. Sunteți într-o perioadă de tranziție. La nivel emoțional și medical, 9 de bâte, pajul de monede, regele de monede. Evrica, am reușit ceva de genul acesta. Am trecut și peste asta, sau trec și peste asta, mai este puțin. Încă un pic, dar reușesc. Voi aici aveți de toate. Liniștiți-vă și fiți mulțumiți în această perioadă pentru că veți reuși. Și la nivel de sănătate trebuie să aveți grijă la tensiunea arterială, la tot ceea ce ține de circulația sângelui, la tot ceea ce ține de sistemul osos, de articulații, de coloana vertebrală. Pentru că vă vindecați. Există o modalitate prin care să vă vindecați. Vi se trage din copilărie dintr-un moment anume în care poate exista ceva de genul nu meriți sau ești prea mic tu. V-ați făcut mici și s-au întâmplat niște lucruri care se reflectă în corpul fizic. Veți reuși, aveți experiență. Aveți experiență să o luați de la început. Și nu este puțină. Veți reuși să urcați. Vă ajută cineva. Vă redă cineva încrederea. 7 de bâte, uite, veți reuși din copilărie. Putem, aveți aliați, clienți care vin către voi, parteneri de afaceri sau pur și simplu sprijin din partea celorlalți, steaua, să vă reveniți. Pe de altă parte este o terapie aici, este ca și când cineva nu se poate mișca, o recuperare. Vă recuperați și vă regenerați. Să vedem ce ne spun și talismanele. A căzut inițial la Q. Vă pot spune așa, nu salvează nimeni pe nimeni. Salvarea este în interiorul vostru. Veți rezolva provocările financiare. Ați fost într-o perioadă mai tensionată, ridicați-vă vibrația pentru că veți prospera, puteți prospera. Aveți experiență, știți cum. O bucurie. Uite, muzică bună, bucurie, vibrație înaltă. Aici acest talisman ne spune în felul următor. Prin aceleași acțiuni nu poți obține un rezultat diferit. Schimbă ceva. Iar aici intervine mentalitatea. Când soarele și începe tranzitul prin Capricorn, puteți spune, stai puțin, să facem puțină ordine. Hai să vedem rând pe rând ce putem face. Se rezolvă rând pe rând ceva. Atenție la alimentație și la alergii. Nu este neapărat nevoie de o intervenție medicală, chirurgicală, pentru cine are nevoie de acest mesaj. Vedeți că s-ar putea să fie o grabă. Asigurați-vă că faceți ce trebuie. Vă priviți cu cineva. Uite, voi cu gândul la ceva sau la cineva, cineva cu gândul la voi. Este un pic mai mare de vârstă ca voi, posibil cineva. Dar uite, și sărbătoriți, primiți un mesaj, se clarifică ceva, poate fi o relație de iubire. Trageți o concluzie. Iese în lumină ceva. O poezie, o declarație sau sunteți voi fascinați, vrăjiți de un anume gând, de o anume idee, dar care se clarifică. Stomacul și numărul 25. Încrederea în voi înșivă. Aici este contractare, dar și iubire universală. Da, poate să fie o iubire din aceea cosmică, ceva ce ați trăit voi anterior, dar asta nu înseamnă că toate iubirile acelea vor deveni tradiționale sau că putem trăi alături de oamenii aceia. Se poate pentru unii, pentru alții nu, depinde de context. Se rezolvă ceva, crește ceva, puterea. Vă regenerați la nivel de sănătate sau deveniți mai puternici. Dacă ați fost neputincioși sau așa v-ați simțit. Uite, bucurie și sărbătoare. În perioada aceasta a sărbătorilor de iarnă avem aici un porcușor care zboară, dar este un simbol bun, și un cățeluș. Vă convingeți că cineva vă este încă fidel sau că este încă de actualitate ceva anume. Hai că pot. Exact așa. Uite, mitul cenușăresei se schimbă la 180 de grade ceva.
Inițialele sunt Q, C, K, I, Y și J. Joi, Jupiter, ziua de joi sau Jupiter în Gemeni. Jupiter în Gemeni face ravagii, ne-a zăpăcit complet de cap. Dar voi aveți capacitatea să vă uitați dincolo de ceea ce se vede. Cheie, primiți o cheie, se activează ceva în voi. Puterea de a vă regenera planul financiar, o discuție, o relație, puteți evita niște lucruri, se poate vindeca cineva. Este un răsun chicotit, o bucurie, o întâlnire. Sărbătoriți niște zile de naștere sau perioada aceasta a sărbătorilor de iarnă. Cadou. Cineva vă prețuiește, să știți. Vă prețuiește. Aveți o însemnătate deosebită în viața cuiva. Iar aici avem energie. Ați fost deconectați de la energie, de aceea v-ați îmbolnăvit. Pentru că v-ați abătut de la un plan. Nu sunteți unde trebuie sau n-ați fost unde trebuie și începând cu această lună veți putea vedea din nou cu ochiul minții, desigur, itinerariul corect pentru ca voi să vă reveniți complet pe toate planurile. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o lună decembrie minunată alături de cei dragi. Să fiți sănătoși și iubiți și împliniți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!